Bună seara și bun găsit, dragi prieteni, la încă o emisiune aici la accesTV.pi despre interesele comunității dumneavoastră și despre interesele Gorjului, care în mod sistematic sunt barjocurite, sunt călcate în picioare de către cei care ar trebui să fie factori de responsabilitate și curea de transmisie între noi ca și simplă comunitate și pe de altă parte deciziile care se iau la nivelul administrației publice, fie că e vorba de cea județeană, fie că e vorba de cea locală. Înregistrăm în mod constant un regres în dialogul care trebuie să existe între cetățeni și între administrație. Vedem de fiecare dată încălcări grosolane ale atribuțiilor pe care le presupune fișa postului acelor care conduc, iar pe de altă parte, noi, oamenii simpli, în mare parte ne complacem să asistăm neputincioși la toate aceste nedreptăți care ni se fac în viața de zi cu zi. Cel mai simplu este să puneți mâna, să strângeți documente sau probe foto, video și să veniți cu ele în emisiuni, pentru că ulterior se facă lumină, pentru că numai astfel de oameni, astfel, prin aceste metode, acești oameni pot fi trași la responsabilitate și conștientizați vis-a-vis de atribuțiile pe care ar trebui să se le îndeplinească, iar fișa postului ar trebui să fie, până la urmă, o literă de lege pentru ei, dincolo de toate controversele care există, fie că e vorba că vorbim de primarul, de directorul de la Patrimoniu, fostul primar de la Lelești, Marian Rotaru, fie că e vorba că vorbim de o altă instituție, oricare fie de la nivelul județului Gorj. Astăzi, în fața dumneavoastră, expunem cazul localității Țicleni, al administrației publice din Țicleni. În fața dumneavoastră, consilierul local Costi Brănescu. Bună seara, bine ați venit. Bună seara, bine v-am găsit. Așa cum v-ați obișnuit, stimați telespectatori, deja pupitrul nostru aici este tixit de un vraf de documente cu care vine. Așa cum v-ați obișnuit, de obicei, de fiecare dată când vine în fața dumneavoastră, vine cu documente, vorbește pe baza unor documente, iar dumneavoastră trebuie să trageți concluziile necesare și dumneavoastră, din comunitatea în care faceți parte, să luați aceeași atitudine, pentru că ușor, ușor să încercăm să asanăm lucrurile către direcția cea bună. Dincolo de toate aceste aparențe pe care încearcă să ni le servească nouă edilii, directorii și mai știu eu care sunt la nivelul conducerii unei instituții sau unei primării, dumneavoastră trebuie să fiți conștienți că aveți toate drepturile și iar ei au toate obligațiile vis-a-vis de dumneavoastră. Atâta vreme cât există o distorsiune, o neconcordanță, o discordanță între acești doi factori, drepturile dumneavoastră și obligațiile lor, automat așteptăm să ne sesizați tot ceea ce doriți dumneavoastră la numărul de telefon pe care îl aveți afișat de colegii mei pe ecran sau pe mediul online, ne găsiți acolo pe Facebook. AccesTV vă stă la dispoziție prin comentariile și prin mesajele pe care dumneavoastră doriți să ne le trimiteți, fie că doriți să ne propuneți, fie că doriți să ne sesizați ceva. Așadar, intrăm rapid în subiectul zilei și anume vorbim de noi lucruri mai puțin plăcute ochiului public și mai mult plăcute grupului de partid și intereselor care înconjoară administrația publică locală din Țicleni. În fața noastră astăzi, Costi Brănescu, începe o nouă serie de dezvăluiri pe baza documentelor, bineînțeles, pe care le are în față. Te rog, Costi, văd că ai nenumărate documente, nu știu cu care să începi. Așa este, am foarte multe documente. Ai fost la nuntă, că am auzit că ați avut mare chermeză pe acolo prin Țicleni. Am trimis darul, da. Ai trimis darul, e bine? Da. Asta este. Nu știu cu ce să încep, pentru că în această seară vreau să prezint cetățenilor din orașul Țicleni, în prima parte a emisiunii, niște hotărâri de Consiliul Local referitoare la niște terenuri achiziționate de la diversi proprietari în anul 2013. O să prezint și salariile din primărie, să vedeți și dumneavoastră unde se duce bugetul localității. Chiar suntem curioși ce salarii au acolo angajații primăriei, să vedem și noi. Și eu când le-am făcut pe ce sume trudesc acolo? Da. Am văzut că Leonida Belgier prezintă constant munca sârguincioasă a celor din primărie din Alimpești. Sunt curioși și eu acum să vedem la Țicleni despre ce este vorba și ce salarii încasează acei oameni. Da. Haideți să vă prezint întâi niște hotărâri de Consiliul Local, care eu consider că suntem neîndreptățiți, atât eu și cât vreo cel puțin 20 de familii din zona coloniei Băi. Să vedeți și dumneavoastră cum s-a achiziționat teren în Țicleni în anul 2013 de către actualul primar. În zona centrală s-au achiziționat 351 de metri pătrați pentru o parcare, dar s-au achiziționat degeaba cu 10 euro metru pătrat. 351 de metri, am hotărârea de Consiliul Local din data de 29.03.2013, cu 3.500 de euro.
Deci, în zonă centrală se achiziționează, în zonă 0, zonă A, se achiziționează în anul 2013 351 de metri pătrați cu 3500 de euro. Da? 10 euro. În zona D a orașului, pentru un parc, se achiziționează 2125 de metri pătrați în zona Tunș, în zonă D, cu 43.031 lei, 430 de milioane bani vechi, 4 euro metru pătrat. De ce am deschis emisiunea cu aceste două hotărâri de Consiliul Local? Datorită faptului că acest primar a făcut două rapoarte de evaluare. Unul în 27.06.2013, întocmit de un expert evaluator, nu-i dau numele, membru titular UNEAR, și are numărul contractului 80.212 din 27.06.2013 pentru zona Tunș. Și are alt raport făcut pentru zona A. Acum întreb eu, de ce a trimis adrese locuitorilor din zona Băi să cumpărăm terenul cu 13 euro metru pătrat, că este Brănescu consilier din zona respectivă, și folosește un raport de expertiză tehnică făcut pentru a vinde toată suprafața de 11.590 metri pătrați din orașul Țicleni, când au trecut-o din domeniul public în domeniul privat al orașului Țicleni, să fie vândut la societatea Petrom. Vreau să te întrerup o secundă. Mulțumesc locuitorilor din Țicleni care sunt vigilenții. Ne-au transmis un material acum, e trimis la regie. Colegii mei o să-l pregătească imediat și o să vedeți surprize, surprize ce se întâmplă acolo în Țicleni. Vă mulțumesc încă o dată că sunteți alături de noi în această seară și vă asigurăm de toată protecția anonimatului și așteptăm în continuare materialele pe care dumneavoastră le aveți să le trimiteți. Surprize, surprize, o să vedeți despre ce se întâmplă cu... Mă rog, nu mai intrăm acum în detalii. Haideți că pregătesc colegii mei materialul să vă arate spectatorul despre ce e vorba. Te rog, Costi. Maxim un minut. Fac în suprafața din zona Băi este de 6.850 metri pătrați. Iar evaluatorul scoate metru pătrat în anul 2016 la 12,38 euro metru pătrat. Hai să luăm prin telefon, Costi, în această seară. Colegii mei pregătesc materialul pe care l-a trimis spectatorul nostru. Alo, bună seara! Alo! Bună seara, dați drumul mai tare în studio la sunet. Nu se aude. Alo! Da, a închis, îmi spun colegii din regie, te rog. Deci, 12,38 euro metru pătrat, 43,64 lei. Acest raport de evaluare, care dumnealui îl folosește astăzi și ne-a făcut adrese acasă, nu astăzi, că-s plăcute cu 3-4 luni de zile în urmă, să cumpărăm pământul, în care și eu mi-am exprimat că vreau să cumpăr pământul, dar la un preț normal și real, actualizat la anul 2018. De ce v-am spus lucrurile acestea? Pentru că în zona 0, A, cum se numește la noi, achiziționează de la o persoană 351 acum, vreau să spun că au pregătit colegii materialul. Mulțumesc celui care ne-a trimis această fotografie. Să vedeți și noastră mașina primarului din Țicleni, al lui domnul Radu, unde se află acum câteva minute. Omul probabil este plecat în interes de serviciu. Haideți, colegii, să vedem dacă au pregătit, să vadă și telespectatorii noștri ce face omul acesta cu mașina de uitați, stimați telespectatori, deci mașina primăriei Țicleni este exact la om acasă. Se vede și chestia aia de nuntă, mă rog, ce au pus ei acolo la poartă. Mulțumesc locuitorilor Țicleni că sunt alături de noi și în demersul nostru ușor, ușor au început să prindă curaj și să demaște toate aceste lucruri. Deci uitați dusterul primăriei la primarul, mai dați încă o dată imagine, vă rog, la primar acasă se află mașina în momentul de față. Costi Brănescu, ia uite-l.
Deci acum ceva timp. Mulțumesc cu orice fotografii, orice documente ne trimiteți, noi suntem aici pregătiți. Uitați mașina. Exact acum pe seară se vede că este. Păi stați că vă povestesc eu acum, dar să termin cu terenurile, să-mi aduceți dumneavoastră aminte să nu uit, că am și hotărârea de la Duster, să vedeți cum s-a ajuns să ia Dacia extraordinar, Duster. Da. Deci, bă, deci domne, acolo vorbim de moșie, domne, deci omul vine cu mașina, dar e mașina aia înfiptă direct acolo, în poartă, adică doar dacă se poate să-l... Cum? În garaj, e garajul acolo. E garajul? E garajul, da. Garajul deci, dumnealui, da. E excepțional. Haideți încă o dată, mai dați fotografia, păi, da, să vadă telespectatorii cum se comportă primarul din cine unde are... De cât a spus că a consumat într-un an de zile motorină de 400 de milioane? Nu. Păi ne uităm pe buget și vă spun. Nu, e mai mult. Deci mașina aceea, stimați locuitori din Țicleni, vă costă pentru noastră numai combustibilul 400 de milioane. Uitați unde este parcată. Să nu vorbim. Ei, găsim și motorina la aia, că nu găsesc acum, că nu veni pentru motorină. Da, vă mulțumesc pentru că sunteți alături de noi în demersul acesta. Haideți să mai facem o legătură telefonică. Alo, bună seara! Să rămână! Da, colegii mei sunt mai emoționați din regie. Durează până se acomodează, săraci. Vă rog! Dați volumul mai tare aici! Da. Deci, în zonă centrală, achiziționează în anul 2013. Raportul de evaluare de care eu vorbesc aici pentru zona Băi este făcut în anul 2006 pentru zonă C. În anul 2013 achiziționează pământ în zona centrală, 351 de metri pătrați cu 10 euro metru pătrat, 3500 de euro. În zonă D achiziționează 2000... Hai să mai facem încă o dată, te rog, o încercare, a preluat telefonul. Alo, bună seara! Bună seara, vă rog! Bună seara! Dați volumul mai tare în studio, v-am rugat de 3 ori! M-auziți? Da, vă auzim. Colegii mei din regie sunt începători de vreo un an de zile să tochinuie. Am observat mașina autoturismul primăriei. Ce caută în domeniul, la vila primarului? Eu nu înțeleg. Cine plătește combustibil? Păi cei care plătesc taxe și impozite. E simplă treaba. Locuitorii din Țicleni. Omul are confort. Ce vreți acum? Omul e obrazul subțire cu cheltuială să ține. Duceți, domne, fotografia la Curtea de Conturi și dați locuia în bot, să vedem dacă directorul de la Curtea de Conturi și justifică el autoturismul primăriei, combustibilul primăriei în curtea primarului. Stimate domn, în informațiile pe care le avem sunt mai multe organe abilitate deja sesizate și o să vină acolo. Stați liniștit. Haideți să vă explic, astăzi se lua o mită în Târgu Jiu. Directorul de adjunct de la ITM Gorj, dumneavoastră știți că luă un plic de la un patron de la Novat. Nu aveți ce știi, nu aveți nicio probă, putea să fie orice în plicul acela. Haideți să nu faceți acuzații gratuite. O să apară fotografiile, în cel mult 2 zile vor apărea fotografiile, dar până nu se începe să se dispună începerea urmăririi penale față de el, nu se va scoate nicio fotografie. Nu, eu nu sunt de acord cu ceea ce spuneți dumneavoastră, numai dacă aveți probe puteți vorbi, haideți să nu faceți acuzații gratuite și vă rog să aveți probe pentru ceea ce spuneți. Vă rog să nu încercați să împrușcați. O să vedeți și dumneavoastră și o să vă convingeți, chiar eu vă las numărul de telefon și invitați-vă dumneavoastră pe post. Da, nu. Până nu aveți probe concrete, exact cum și colegul meu de platou, Costi Brănescu, vorbește în faza unor documente, de acord cu dumneavoastră. Dar da vreme doar pe vorbe. Sunt de acord cu el, are o mare dreptate, el șupe acel om, acel primar. Nu se poate așa ceva. Faci tu fierul de călcat cu 3-400 de lei, o perdea 7 milioane, un metru sau 2. Nu se poate așa ceva. Da. Mulțumesc pentru interviu. Vă mulțumesc pentru interviul asta telefonică. Te rog, Costi. Da. În 2013, în zonă D, cumpără cu 4 euro metru pătrat. Deci, ce vă spun 2013? Pentru că în 2018... Mai dați fotografiile, vă rog, cu mașina primarului, unde are parcată exact acolo, la poarta moșiei.
cu 13 euro metru pătrat, ceea ce nu este normal. Din punctul meu de vedere, dacă în 2013 achiziționez în zonă 0, zona A, cu 10 euro, e normal ca în zonă B să fie 8 euro, că și fata mea are 2, este în clasa a doua. Și dacă îi dai fetii să-i spui, ai în zonă D 4 euro și în zona A 10 euro, cât ai în zonă C și în zonă B? Cât îți bine? Da, e simplu, e din 2 în 2. E calcul matematic. Da. Haideți să mai facem o altă legătură telefonică. Alo, bună seara! Alo! Seara română! Alo, bună seara! Bună seara! Este a treia oară de când încerc să intru în direct cu dumneavoastră, dar mi se întrerupe, nu pot să-mi dau seama de ce. Acum. Vă rog! În primul rând, aș dori să țineți seama de legea confidențialității datelor personale. Am fost amenințați direct sau indirect că vor intra ei în posesia numerelor de telefoane de la televiziunile unde ați participat dumneavoastră la emisiuni, iar noi am intrat în direct. Căci dumnealor au relații și pot să obțină numere de telefon. Doamne, dumneavoastră, chiar credeți enormitățile, tâmpenile domnule care le spun ăștia? Păi așa vă spun și eu ce mi-au făcut mie, da. Domnule moderator, am să vă citesc câteva întrebări, nu pentru că nu știu să vorbesc, dar am multe întrebări fără răspuns. Nu, doamnă, eu v-am spus dacă puteți crede o asemenea enormitate care o rostesc ăștia din grupul primarul ăsta sau ce e pe acolo. Domnule moderator, dacă el stă să ascunde cu struțul, exact ca struțul cu capul nisip și refuză să orice dialog cu Costi Brănescu sau să dezmintă documentele prezentate aici, cum credeți, doamnă, că avea o astfel de anvergură că stă și să ascunde? Este problema dumnealor. Vă rog. Prima întrebare aș vrea să o pun. Domnule consilier, dacă tot aveți bani de aruncat în stânga și în dreapta, de ce nu reparați sevile la subsolurile blocurilor? Căci din pricina lucrărilor efectuate de primărie s-a ajuns așa. Că au obstrucționat canalizarea cei care au făcut părculețul din spatele blocurilor. Dar ce să facem? Suntem în rahat până la gât, la propriu și la figurat. Noi locuitorii la propriu, primarul la figurat. A doua întrebare. Referitor la Casa de Cultură, am câteva întrebări pentru domnul primar, cât și pentru dumneavoastră. Ce activități are Casa de Cultură? Că pe noi cei cu copii la dansuri, la Remus, știți dumneavoastră despre ce vorbesc. Nu ne-a mai lăsat doamna care spune director al Casei de Cultură, deși domnul primar ne-a promis că atâta timp cât este primar, copiii noștri va îndasa acolo. Nu este timp să mă lungesc să spun că nu implică nicio cheltuială din partea primăriei. Cheltuielile fiind suportate de noi părinții și de Remus Făină. Rog mămicile care au avut copii la dansuri să intre în direct. La Casa de Cultură pentru dansuri ați alocat, dacă am reținut bine, domnule consilier, 120 de milioane de lei. Haideți, vă rog, câteva întrebări succinte. Mai mult cu 50 de milioane față de anul trecut, pentru 15 copii. De ce nu se fac și vara când copiii sunt în vacanță? A treia întrebare. Domnule consilier, a spus că banii pentru evenimente tip zilele orașului, vârstniților 1 decembrie le-ați dat la Casa de Cultură. De ce? A patra întrebare. Cum se face licitația acestor evenimente? Că întâmplător cum sunt banii aprobați la fiecare eveniment, organizatorul se mută la Casa de Cultură. La zilele orașului se perindă Triton, la restul Bobeanu. Se poate verifica pe camerele video dacă nu le ștergeți. Să nu mă luați cu SEAP, sistemul electronic pentru achiziții publice. Dacă ar fi corect, persoanele respective nu ar avea ce căuta la Casa de Cultură, dar așa fac programul și îl postează în SEAP. Verificați și vedeți că se încadrează în sume. Exact în sume. A cincea întrebare. Câte întrebări aveți, doamnă? Stați așa. 12, dacă se poate, dacă nu mai stai din ele. Haideți pe cele mai importante, între care au rămas încă două, vă rog, pentru că nu ne permite timpul. Organizatorul zilei pensionarilor a plătit taxa la cantină, căci nouă ne ia taxa înainte de eveniment. Domnule consilier, a fost mai multe mandate consilier. Vă rog să vă amintiți că pe timpul domnului primar Ungureanu, aceste evenimente se organiza la restaurant, unde nu pleca nimeni cu nimic. De ce se face acum la cantină? Ca să poată fiecare să se aprovizioneze atât prin spate cât și prin față? Atât am de spus dacă nu mi-a costat mult timp. Să rămână, vă mulțumesc pentru intervenția asta telefonică. Costi, hai te rog, răspunde punctual la întrebările pe care le-a adresat doamna noastră telespectatoare. Păi nu știu de unde să încep. Începe cu începutul, pentru că ăsta e primul pas.
Da, la Casa de Cultură... Mai băgați o dată, vă rog, imagine să vedeți unde se află la aceste, în aceste momente mașina primăriei din Țicleni. Te rog, explică. Este o doamnă numită, e referent, dar nu știu de ce toată lumea spune că e director la Casa de Cultură, că nu e director la Casa de Cultură în organigramă. Este un referent în subordinea domnului primar. Referitor la activitățile care se fac acolo, se fac spectacole, sunt dansuri. Apropo de, mulțumesc telespectatorilor care încă o dată sunt alături de noi. Ai văzut de la început, aproape ai părut că e singur în această luptă pe care ai pornit-o împotriva grupării din primărie. Uite că ușor, ușor oamenii da, vin dar... și încep dezvăluirile, încep să apară toate neregulile, organele abilitate se sizează, DNA-ul e pe aproape pe acolo. Da, dar vă spun aici, este o problemă, într-adevăr, ce a zis doamna, referitor la... în ghilimele, amenințările directe sau indirecte. Ăsta este primul semn al fricii. Este primul semn în momentul în care astfel de oameni apelează la astfel de lucruri și mai ales că spun că o să intre în posesia registrărilor, da, sau în posesia... început. Nu, haideți mă băieți, veniți aici. Noi vă așteptăm aici. Veniți în direct și vă dăm numere, vă dăm ce doriți dumneavoastră. Au început într-adevăr și prin primărie, că îmi transmis și mie. Sunt oameni care lucrează în primărie, sunt oameni din Țicleni și până la urma urmei. Când a venit DNA-ul să strângă documentele de acolo și să ia la întrebări, sunt curios. De aici, unele ce intimidări, da, o să mai profereze nu. La problema este în felul următor, că funcțiile sunt trecătoare. Funcția de primar, de consilier local, ăsta nu le ai pe viață, domnul Leonard. Astăzi ești, peste 2 ani de zile. Nu, tu vezi că omul acesta se ascunde, refuză orice dialog al adevărului, refuză orice confruntare cu dumneavoastră din toate punctele de vedere, se ascunde și acum ce face? Transmite la asemenea oameni care intră în direct și fac dezvăluiri. Ăsta e începutul pentru... Da, dar angajații primăriei sunt luați individual... Staful tehnic al primăriei, atenție, este bine să stea deoparte de jocurile astea politice pentru că ei nu vor avea decât de suferit din această ecuație, te rog. Cât și referitor la documente. Păi documentele sunt provenite după mail-ul meu personal. Deci cine ți-a dat ție documentele? Asta îl interesează. Da, mail-ul meu personal. Haideți, și rectificările. Haide că așteaptă ceva timp un telespectator să nu mai pune să aștepte. Alo, bună seara! Alo, bună seara! Să trăiți, vă rog! Aș vrea să întreb și pe domnul Coșii Brănescu câteva întrebări. Vă rog! Aveți grijă să nu vorbiți la volan, să nu vorbiți la volan, să dați pe Bluetooth. Stați liniștit că nu vorbesc la volan. Așa. Dacă tot zice că primarul în sus și primarul în jos, vreau să-mi zică și mie de când este Constantin Radu primar în Țicleni, ce s-a... Auzit? Ce s-a modernizat? Câte păi, s-au făcut? Alea sunt pe site-ul primăriei din Țicleni, le puteți găsi. Nu trebuie să vi le spună Costi Brănescu. Tocmai de-aia, că sunt foarte multe. Păi da, alea le așteptăm pe primar să vină. Vă spun, nu-i problemă. Spuneți altceva. Da, vreau să vă zic că tot aud în fiecare dată, de fiecare dată în direct, aud că se fură bani, că aia nu face, că aia nu face. Eu de când sunt în orașul Țicleni, de când e Constantin primar, s-a văzut o schimbare, s-a văzut ceva. S-au asfaltat toate străzile, s-au făcut parcuri pentru copii. S-au... Perfect de acord cu punctul nostru de vedere. Pe care poate să le confirme orice cetățean al orașului Țicleni, nu? Perfect de acord cu punctul nostru de vedere până aici. Constantin o să plece de la primărie și o să vină domnul consilier, poate... în locul dânsului. E posibilă și ecuația asta. E posibilă și asta. Ce are pentru viitorul cetățenilor din orașul Țicleni. Atâta. Dar vă șoptește cineva de acolo ceva? Da, îmi șoptește cineva. E vreo problemă? Nu, v-am întrebat. Adică mai auzeam o voce acolo care era întrebări. Exact ce întrebați dumneavoastră se auzea înainte. Nu cineva sau nu? Cum? Nu văd care ar fi problema dacă îmi șoptește cineva sau nu. Nu, păi asta v-am întrebat, dacă v-aș șopti ceva, că s-auzea înainte ceea ce spuneați dumneavoastră după. Mulțumesc pentru interesul ăsta telefonică. Costi Brănescu o să vă răspunde punctual. Te rog, Costi. Răspunde la 7-le telespectatorului. Păi haideți să răspund. Eu la dumneavoastră în emisiune am prezentat o reabilitare de primărie cu 7 miliarde cu zăpadă artificială, niște dispensare medicale cu 3 miliarde fiecare făcute
tot cu zăpadă artificială, niște străzi laterale care nu sunt asfaltate din bugetul localității, de peste 50 de miliarde prin PNDL, da? Și acum am avut o discuție cu cineva, a apărut săptămâna trecută, că nu vroiam să vorbesc. Dar dacă dumneavoastră intrați în direct și mă faceți să vorbesc, o să dau cărțile pe față. Primul și în primul rând, n-am scris niciodată în viața mea și nu o să scriu niciodată în viața mea nicio reclamație. Dacă cineva vine cu ea și mi-o arată semnată de mine și scrisă de mine reclamația respectivă, jos pălăria, eu nu mai sunt eu. Doi, dau și nume, că nu, firma Maserati de la Țicleni. Unul, practic, este Gabi Popescu, nu are nicio treabă, domnul fost senator Dian Popescu, cu firma respectivă. M-a sunat sâmbătă, am fost până la dumnealui la hotel, cât culmea, primarul și cu cei din primărie se sesizează la o lucrare, din punctul meu de vedere, de 2 lei în comparație cu sutele de miliarde cheltuite la poduri, podețe, asfaltări, străzi laterale. A apărut, dat săptămâna trecută, un articol în ziar referitor la o lucrare făcută de Maserati, dar cine a scris articolul respectiv habar nu are că firma Maserati nu mai există. Rog să se intereseze cine a făcut lucrarea. Firma Gidazi, care are străzile laterale la Țicleni, un acostament stradal, domnul Leonard, este vorba, pe o stradă, pe câmp, pe la strada Vilni-Obdeasc, care este pe câmp, da? Și reclamă în ziarul respectiv că s-a distrus acostamentul stradal și a apărut fisuri. Păi întreb eu, domnule primar, de ce ai acceptat să intre cisternele de 40 de tone pe un drum lateral cu 3,5 tone? Rog eu poliția Țicleni pe această cale, mâine, să facă o razie pe strada Vilni-Obdeasc, să spună pe ce hotărâre intră cisternele de 40 de tone pe strada Vilni-Obdeasc. De ce vă spun? Pentru că omul de la Maserati, că nu-i Maserati, dar nu vă dau eu dumneavoastră totul, că n-are niciun rost, că nu, și așa, n-are niciun rost, a făcut un acostament stradal. Iar ziarul respectiv, tot ce se dă de primarul din Țicleni, nu se scrie în el. Podul de la Sara, pe care cisterna de 40 de tone trece în prezent, a costat 2 miliarde, da? Iar acum... Rog telespectatorii, în momentul în care se sesizează acele cife de beton sau utilaje de tonaj greu care trec acolo pe restricția aceea de drum de 3,5 tone, să le facă fotografii și să le trimită pe adresa noastră pe Facebook, pe Acces TV, exact așa cum ați trimis fotografii cu mașina primarului, care la aceste momente este acasă la el, la fel să ne trimite și fotografiile acelea, pentru că în continuare strângem probe, strângem materiale ca să se constituie toate elementele constitutive. Faci foarte bine ce înseamnă elementele constitutive. Faci un pod, faci un pod pe altă stradă, pe strada Bărbăteștilor, da? Să treacă cisternele ăștia de 40 de tone. Păi dacă pe podul de la, de la Sara, că eu sunt inginer de meserie și știu, da? Cost 1.700.000, hai să zic 2 miliarde. Trece cisterna de 40 de tone la momentul de față. De ce podul de la strada Bărbăteștilor costă 9 miliarde? Păi spui că a distrus... firma au produs fisuri în acostamentul stradal. Pe acostamentul stradal este să fie pietonal. Nici de cum să meargă cisterna de 40 de tone. E normal să se producă fisuri. Pentru că am stat de vorbă cu directorul, ce este, de la firma respectivă. Și mi-a spus, domnule, eu am 50 de centimetri să fac în proiect. Dar primarul m-a rugat că aveau denivelări. Era diferența dintre pământ și bitumul care-i turnat acolo, e turnat pe câmp, da? Și m-am ridicat, are 15 centimetri, am 20 de centimetri, n-am 50 de centimetri cât trebuia să respect, am și 1,10 m. Iar firma respectivă n-a primit niciun ban de la Gidazi. Dar întreb eu, toate străzile care dumneavoastră le-ați asfaltat, dar nu s-au dat în ziar, ați fost să le inspectați, domnul primar, respectă proiectul. Strada consilierului dumneavoastră de la Gura Lumezii, al lui Colțescu, da? Care costă 7 miliarde. E pe PNDL, că nu-i din banii localității până la urma urmii. Dar când se face recepția la ea,
La străzile, practic, trebuie să facă recepția. Că nu puteți să o duceți la infinit, că în 2018 este finalul proiectului respectiv. Nu puteți să mergeți la infinit să nu faceți recepția la poduri și podețe, care au costat peste 50 de miliarde, dintre care 1 miliarde din bugetul localității s-au făcut în anul 2013, iar dumneavoastră n-ați făcut recepția la ele. Cât despre ce o să fac eu în orașul Țicleni, am prezentat și aici o parte din proiectele mele, o să-mi fac o platformă program pentru anul 2020, dar nici de cum nu o să fac o risipă atât de mare în banii localității, cum se face la momentul de față. O să vă prezint salariile din primărie și o vă spun pe această cale. Angajatul nu are nicio vină. Eu sunt și lider de sindicat în cadrul Complexului Energetic Oltenia și o să vă fac o comparație, că și de la mine pleacă la minim și la maxim. Dar nu poți să-ți bagi joc de bugetul localității să dai salarii. Păi le maximele de salarii care trebuiau să ajungă pentru un funcționar public trebuia să ajungă în anul 2021. Nici de cum din anul 2017 ca tu să distrugi bugetul localității, să nu poți să faci nimic pentru localitate. Cât o să ne mai ascundem după PNDL? Că nu mai putem să ne mai ascundem. Cât o să mai stăm și cu mâna întinsă la guvernul ăsta PSD-ist, care vedeți și dumneavoastră ce face, că la referendum nu și-l asumă. Au cheltuit 43 de milioane de euro și nu și asumă referendumul. Aș vrea, vis-a-vis de cele spuse, că am primit câteva mesaje, să trag un semnal de alarmă, o atenționare la adresa, o atenționare cât se poate de prietenească, la adresa funcționarilor din primăria Țicleni, la adresa aparatului tehnic, pentru că, atenție, cei de la putere, în momentul în care aveți dumneavoastră mintea de pe urmă, să știți, în momentul în care vin procurorii, vine DNA-ul, vine poliția, sunt obișnuiți, sunt tentați să scoată castanele din foc cu mâinile dumneavoastră. Așa că, atenție ce semnați! Atenție ce semnați, să nu intrați într-o situație în care nu v-ați dorit sub nicio formă. Vreau să-i răspund și la doamna care a intrat la primul telefon și după aceea o să vă prezint salariile din primărie și cum se duce bugetul localității, probabil în a doua parte, că emisiunea trece repede la dumneavoastră. Într-adevăr, așa este. S-au alocat acum pe bugetul pentru 2018-2019 pentru școala populară. Acum nu știu dacă sunt 15 copii, cum a spus doamna, s-a alocat 120 de milioane din bugetul localității să pregătească copii pentru dansuri. Acum eu nu știu ce să vă spun acum, că stau cei de la Triton și domnul Bobeanu pentru, într-adevăr, zilele orașului sunt organizate de Casa de Cultură, centru cultural, așa îi spunem noi în cadrul Consiliului Local, și toți banii din... Mai dați o dată materialul primit de la telespectatorul nostru să vadă cetățenii din Țicleni unde se duc banii din impozitele pe care le plătesc în confortul primarului, care intră cu mașina de la primărie exact în buza porții, pentru că nu e așa, obrazul subțire cu cheltuială se ține. Te rog, toți banii de la... Pentru zilele orașului, zilele vârstnicilor, 1 decembrie, se derulează prin centru cultural. Acum, eu am cerut public, în cadrul ședinței de Consiliu Local, de luna trecută, și am cerut așa, să fie invitați toți pensionarii din orașul Țicleni, indiferent de vârstă, la acest eveniment. Și gata, sub 60 de ani. Te rog. Nu mi-au votat proiectul respectiv, n-au fost de acord cu el. Am cerut să prezinte în cadrul ședinței de Consiliu Local din această lună, să prezinte nominal cu semnătura omului cine a participat la ziua vârstnicilor. Pentru că datoria lor este să meargă din poartă în poartă, să identifice persoanele vârstnice cu vârsta de peste 60 de ani, că mie nu mi-au acceptat să fie toți pensionarii prezenți, că n-au vrut, să prezinte. Am anunțat 1000 de oameni, da? Au semnat că i-am anunțat și au participat. Când a venit la intrare, i-am rugat și sper din tot sufletul să-mi prezinte acest tabel cu persoanele participante. Pentru că, din informațiile mele care le am, de la persoane care au participat,
au fost foarte multe persoane sub 60 de ani. Aici îl apreciez pe domnul viceprimar că nu și-a luat soția, n-a participat cu soția care nu are 60 de ani, îl felicit. Și n-am ce să-i reproșez acestui om. Putea și dumnealui să o ia. Eu vă spun sincer, eu n-am participat la acest eveniment. Am participat, sunt la al treilea mandat de consilier. O singură dată am participat. Iar când am văzut ce se întâmplă acolo, practic am fost la primul mandat al domnului Radu, când a venit celebru domnul Ion Călinoiu și a început să ia cuvântul să vorbească acolo, am zis, domne, n-are niciun rost să particip eu ca și consilier local, sunt tânăr, mie nu-mi place treaba respectivă, să vii acolo să le spui cetățenilor din Țiclen că ce fac eu pentru voi, dar eu nu vă fac nimic pentru voi. Să nu te iei de Ion Călinoiu, nea Ion este feblețea noastră, a fost ce-i drept și va rămâne. Haideți să luăm rapid o scurtă pauză de publicitatea, după care venim, stimați respectatori, la modul în care se comportă anumiți lideri locale și cum tratează bugetul primăriei, dar și oamenii localității pe care ar trebui să o păstorească. Publicitate și revenim. Hei voi, oameni frumoși, știți despre ce e vorba? E timpul să avem copii activi, mereu joviali și prinși în cele mai frumoase și energice activități. Să aibă spirit liber și să fie experți în comunicare. Sunt Andreea Chirițescu și vă aștept cu brațele mele larg deschise la cursul de dezvoltare personală și gestionarea emoțiilor. Cursurile școlii mele de teatru se vor desfășura în perioada 24 septembrie-24 decembrie. Haideți să ne bucurăm împreună! Un revelion ca niciodată, un revelion imperial. În cea mai nouă și cea mai mare sală de evenimente din Târgu Jiu, Restaurant Imperial Events organizează cea mai mare petrecere de peste ani, Revelion 2019, într-o sală elegantă cu aranjament de poveste, bucate alese și divertisment exclusiv. Atuul nostru, Revelion, cu un meniu conceput de executiv chef George Valery, mentorul cele mai prestigioase școli de gastronomie din România, Horeca School. Divertisment de excepție și muzică de calitate, cu artiștii renumiți Armin și Petrică Nicoară, Eugenia Filip și Dumitru Vasilescu. Zi, tată, la cea mai mare și cea mai nouă sală din Gorj. Dragi prieteni, vă așteptăm în număr cât mai mare la Revelion 2019 cu Armin și Petrică Nicoară. Cea mai nouă locație și cea mai mare locație din județul Gorj. Imperial Events! Numai aici, de Revelion 2019! Dragi prieteni, sunt Dumitru Vasilescu și împreună cu Armin și Petrică Nicoară Sârbu vă așteptăm să petrecem la trecerea dintre ani Revelion 2019 la cea mai nouă și cea mai frumoasă sală din Târgu Jiu, numai la Restaurant Imperial Events Târgu Jiu. Pentru rezervări, sunați la numărul de telefon 0759-036-458. Revelion 2019! Imperial Events! Refuză să lucrezi în condiții de nesiguranță. Indiferența poate ucide. Instruiește-te. Poartă echipament de protecție. Familia te așteaptă acasă. O campanie inițiată de Inspecția Muncii și organizată de ITM Gorj. Cel mai nou și modern salon de înfrumusețare din orașul Târgu Jiu, Rina Beauty House, își așteaptă clienții cu servicii de înfrumusețare complete, la cele mai accesibile prețuri, într-un ambient extrem de plăcut. Coafiură și îngrijirea părului, tratamente pentru toate tipurile de păr, cosmetică, tratamente faciale, epilare definitivă, tratamente împotriva ridurilor, acneei, pistruilor sau petelor pigmentare, stilizarea sprâncenelor, manicură și pedicură, extensii de păr, extensii de gene fir cu fir. Punctele noastre forte sunt: deținem aparatură de ultimă generație, oferim cele mai noi servicii de înfrumusețare apărute pe piață, oferim o gamă variată de servicii de înfrumusețare, fidelizăm clienții prin abonamente și îi surprindem cu reduceri spectaculoase, mediu primitor ce îmbie la relaxare, personal amabil și bine pregătit. Salonul este aflat într-o zonă centrală ușor accesibilă și, nu în ultimul rând, cafeaua este din partea casei.
fă-ne o vizită, iar noi ne vom ocupa de întreținerea frumuseții tale. Ne găsiți în Târgu Jiu, strada Calea Eroilor, numărul 28, în spatele Colegiului Național Tudor Vladimirescu, sau pe Facebook și Instagram Rina Beauty House. Programări la numărul de telefon 0353 401 880. Simte-te frumoasă cu Rina Beauty House! Ai un startup business? Ești o corporație care deja și-a format un renume? Alătură-te nouă! Ne folosim toate resursele pentru a te ghida spre succes! Spoturile publicitare create de Acces TV și Radio Omega pun în lumină afacerea ta, făcând-o să devină o adevărată vedetă pentru clienții care vor plăti bilet de intrare ca să se bucure de ce are de oferit. Noi punem preț pe primul impact și crearea unei legături între orice tip de client cu afacerea ta. Te așteptăm la sediul nostru din strada Alexandru Vlahuță, bloc 3, etaj 1, sau contactează-ne la numărul de telefon 0755 11 55 85. O colaborare de excepție are un singur rezultat: realizarea unui proiect de succes. Via Vai te așteaptă cu cea mai delicioasă pizza din oraș. Numai la Via Vai găsești pizza gigant la numai 35 de lei pentru toată familia. Sau ia-ți prietenii și vino la un espresso happy hours la doar 3 lei zilnic până în ora 11. În plus, te invităm să experimentezi gusturi noi de pizza, paste și preparate specifice la prețuri cum nu mai găsești. Pentru cei ce sunt la serviciu sau acasă, se livrează. Comenzi la telefon 0253 240024. Sub parânghe forfotă mare, joia și duminica, toată suflarea vine în Târgu Jiu, la Târgul Auto Succes, târgul târgurilor din Oltenia. Mii de mașini, mii de comercianți și zeci de mii de vizitatori. Aceasta este imaginea unui adevărat târg auto, unde vinzi și cumperi aproape orice. Iar când îți vine foame, cei mai adevărați mici îi găsești în terasa Succes, numai preparate sănătoase din carmangeriile noastre. Carne sigură ce provine de la fermele Succes. Aducem din păstrăvăria noastră păstrăv viu crescut natural, pâinea gorjenilor proaspătă și caldă, fructe și legume, toate la prețuri de producător. Asigurăm toate serviciile unui târg auto european. Târgul Auto Succes, cel mai mare târg auto din Oltenia. Am revenit, dragi prieteni, la dezbaterea noastră din această seară vis-a-vis de ceea ce se întâmplă în unele administrații publice locale din județul Gorj. Mulțumesc pentru vigilența telespectatorilor noștri. Am mai primit încă o înregistrare video. Din nefericire, colegii mei nu o pot procesa în timp util să o difuzăm și această înregistrare video, tot referitoare la Țicleni. Să vedeți despre alte lucruri, cum stau acolo și cine este în capul trebii, între ghilimele de rigoare. De fapt, cred că vă dați și dumneavoastră seama că sunteți mai inteligenți decât noi, pentru că tot timpul telespectatorii noștri sunt mai inteligenți decât noi. Vă dați seama despre cine este vorba, dar cu emisiunea următoare o să prezentăm și acest material video pe care vă mulțumesc din inimă că l-ați transmis. În continuare, Costi Bărnescu cu o grămadă, cu un vraf de documente în fața dumneavoastră despre ceea ce se întâmplă la Țicleni și despre mirobolantul primar de acolo. Te rog, Costi. Da, am rămas să răspund la întrebările doamnei care a intrat în direct. Tot timpul îmi place să răspund la întrebări și niciodată nu vreau să las lucrurile nerezolvate până la capăt. Adică am plecat în acest drum și vor merge împreună până la capăt, pentru că vrei nu să se poate. Vrei să sunăm la o ghicitoare să ne spună ce se întâmplă? Pentru că în emisiunea precedentă de ieri am sunat la o ghicitoare și ne-a spus că ne costă totul. Ne costă vreo 5 milioane să câștigăm vreo 2 milioane de euro. Dar aia 5 milioane trebuie să-i trimite mie înainte. Da. Te rog. Referitor la cei care într-adevăr câștigă zilele orașului și zilele vârstnicilor, nu pot să comentez eu atât timp cât doamna de la centru cultural o să vină în cadrul ședințelor de Consiliul Local să spună cum este posibil că de an la rând doar aceste persoane la care dumneavoastră ați făcut referire sunt de nedespărțit de la zilele vârstnicilor și de la zilele orașului. Dacă organizatorul zilei vârstnicilor a plătit taxa de cantină, vă dați seama că aici este o problemă. Cine plătește utilitățile în ziua respectivă? Că este posibil contractul făcut între primăria orașului Țicleni și firma respectivă
să nu aibă clauză să plătească cei 2500 de lei care cetățenii din orașul Țiclenii plătesc pentru nuntă. E posibil să fi dat primăria 550 de milioane și să-i pună și la locația la dispoziție gratuit. Și sunt sigur pe treaba respectivă și fac pariu aici că persoana respectivă n-a plătit. E o variantă. Da, păi e normal să fie treaba respectivă așa, vă dați seama că nu merge altfel. Referitor la ce făcea fostul primar Ungureanu, cu zilele vârnicilor se făceau la restaurant. Făcea la domnul Ciucur zilele vârnicilor pe mandatul trecut, nu știu dacă s-au făcut 2 ani la rând, că de atunci a început să se facă ziua vârnicilor. Referitor la, să vedeți și dumneavoastră că a pus poza cu Dusterul. Ia mai puneți, stimați telespectatorii, îmi pare rău că nu putem procesa în timp util materialul video trimis de telespectatorul nostru. Ia mai dați poza să vadă locuitorii din Țiclen și Gorjenii cam pe ce se duc banii care îi plătesc din taxele și impozitele pentru confortul primarului. În anul 2013 s-a achiziționat într-adevăr Dusterul respectiv cu vreo 75 de mii de lei, 750 de milioane. S-a dat o sumă acolo, cât? Să știm și noi, că dincolo era mai ieftin. Cât? 400 de milioane, dacă nu mă înșel, păi, anual? Trebuie să caut în bugetul localității în 2018 BCF-urile, ce BCF-uri are. Știu la... că a spus că s-au vândut două apartamente cu vreo 300 da, s-au de vândut, milioane. Da, și BCF-urile și costă 40.000 de lei. Da, 40.000. Și vreo 300, în jur de 300-400 de milioane. Da, s-a vândut, deci să vă spun cu Dusterul și după aceea vă spun și cu apartamentele. Să fie primit, deci uitați confortul primarului, estimați locuitori din problema Țiclen, nu este. Taxele și impozitele dumneavoastră, într-adevăr, fac bine pentru că se duc către confortul primarului, ca acest primar să ia decizii pentru dumneavoastră. Te rog. Problema este să înțeleagă cetățenii orașului Țicleni cum s-a ajuns la achiziționarea acestui Duster. Pentru că noi aveam o Skoda nouă, iar fostul primar Ungureanu a achiziționat un Logan Papuc. Pentru ce s-a luat inițial Dusterul respectiv și cum s-a făcut proiectul de hotărâre inițial? Proiectul de hotărâre inițial s-a făcut să achiziționăm o autoutilitară Duster pentru că aveam direcția de servicii publice la momentul respectiv în anul 2013 și am căzut de acord în Consiliul Local să facem investiția respectivă, domnul Leonard și dragilor cetățeni ai orașului Țicleni, să dotăm serviciul public cu o autoutilitară Duster. De ce? Pentru că noi încredințam lucrările directe, gardurile, reabilitările de școală, de dispensar, tot lucrare până în 20.000 de euro. Acum e mai mult plafonul care poți să-l duci la, nu știu câte, 70-80.000 încredințare directă poți să dai, da? Dădeam la serviciu public, așa îi ziceam pe românește, serviciu public. Am luat hotărâre să achiziționăm autoutilitara respectivă în 30.05.2013. Am hotărârea aici, mi-a sărit din noi din buget de data trecută, de am venit cu ea, da? Iar în data de 14.11.2013 se aprobă achiziționarea unui autovehicul autoturist Dacia Duster în loc de autoutilitară Dacia Duster prin programul de stimulare a înnoirii parcului auto național 2013 în condițiile legii. De ce? Pentru că în anul 2013, ca să fie o masă de manevră în subordinea primarului, se desfințează serviciul public care era pe autofinanțare, dădeam lucrările directe, le dădeam lor la serviciul public, se desfințează și pentru un mai bun control din partea managerului orașului, la votare, a trecut angajații de la serviciul public, i-a trecut în organigrama primăriei. Desfințăm serviciul public și luăm Jeep.
Păi dacă omul vrea să se plimbe în jeep, ce aveți, domnule, cu el? Pentru că, de ce vă spun că în primul mandat s-au furat cu bună știință banii localității? Pentru că avea de unde. De ce avea de unde? Că nu erau salariile ăștia mari, care o să vi le prezint să le vedeți și dumneavoastră, că rămâneți uimiți de ce se întâmplă în primăria orașului Țicleni. Și din 2013, de când s-a desființat serviciul public, s-au dat lucrări la anumite firme. Ați văzut și dumneavoastră. Reabilitări de primărie, 7 miliarde, în condițiile în care s-a făcut în anul 2013 o parte din primărie. Făcea una nouă aproape de primărie. Au pus zăpadă, au pus zăpadă de 10 pentru dispensarele medicale. Centrul de permanență, de ce nu l-a făcut cum trebuie? De ce s-a făcut o clinică pentru o anumită persoană de la Craiova, care din informațiile care le am, este cercetată pentru un dosar de fonduri europene? Iar o rudă de-a dumneaei a fost implicată în procesul domnului primar de la anii de la Craiova, cu incompatibilitatea. Și acolo tot de cumetrii, cred că cum se face? Pentru că la următoarea emisiune o să vin cu subiect și predicat și o să vedeți și dumneavoastră cine sunt acești indivizi care au mâncat banul public din localitate și o să detaliez fiecare lucrare în parte și rog aici Curtea de Conturi pentru emisiunea următoare la recepții. Păi nu poți să dai 3 miliarde să pui zăpadă, da? Să nu dărâm ce trece scrie în contract, să încarci zidurile și pui zăpadă direct. Nu se poate, dar totul la momentul potrivit. Un telespectator de-al nostru, cum este mai inteligent decât noi, vă dă o replică vis-a-vis de faptul că a costat zăpada artificială atât de mult, a luat zăpada de la munte. Da, e posibil că e greu de ținut zăpada de la munte, trebuie să o ții. Referitor la ce a spus dumneavoastră și tot o leg cu pământurile. De ce o leg cu aceste pământuri achiziționate? Pentru ce ai dat 3.500 de euro lângă primărie? Că eu am propus să facem parcare în anul 2018 și n-ați dorit. Dumneavoastră ați făcut extindere la cantină, Copertina și cu locuințele sociale datorită Curții de Conturi. Da? Păi întreb eu Curtea de Conturi când a venit în control la Țicleni. Dacă ai achiziționat un pământ cu 3.500 de euro plus raportul de evaluare la zona respectivă, la pământul respectiv, de ce nu pui în aplicare să faci parcare? Nu puteai pe lângă aia 7 miliarde care i-ai băgat în primărie să prinzi și parcarea respectivă? Câteva sute de milioane, că era făcută din 2012 prevăzută la 1 miliard. 1.200.000.000, din câte mi-aduc aminte. Sume foarte mari de bani, într-adevăr. Da, ai făcut acum 5 miliarde parcare la locuințele sociale. Pentru ce? Pentru ce? V-ați apucat la zilele vârstnicilor să le spuneți la oameni că oamenii au început să vorbească, că ați făcut o ședință mică cu ei, că vă reclam eu. Păi nu vă reclam, vă spun public, la televizor. Dați-mi proiectul pentru amenajarea peisagistică din fața cantinei, centrului de festivități. Pentru că eu, ca și consilier local, nu am cunoștință de lucrarea respectivă. De unde ați luat banii? Foarte bine că i-ați luat. De ce ați băgat 5 miliarde? Pentru că nu știu în ce ați băgat 5 miliarde. În drumul de duce la cămine? Sau în parcarea de la cantină? Dați-mi proiectul. Nu mi-ați dat proiectul nici măcar pentru celebru internat care l-ați transformat în liceu.
Nu vreți să-l puneți la dispoziția consilierilor locali? Sub nicio formă! De ce îl țineți braților ascunși? Pentru cine îl țineți ascunși? Pentru asta există organele abilitate, domnul Costi Brănescu. Lăsați adică organele ascundă. Abilitate, domnule Leonard. Lăsați să-l ascundă, ce aveți? Dacă organele abilitate... Nu mai fiți așa de pornit. Păi nu sunt pornit, domnule, da. Tu ca și primar... Adevărul va ieși la iveală până domne, la urmă. Stați așa puțin, că nu este chiar așa. Tu ca și primar îl iei pe respectivul de la firma Gidazi și te duci la o firmă care a făcut o lucrare, un acostament stradal și spui că Brănescu te reclamă la ziar. Păi o spun public aici, nu te reclam la ziar, dar o să te reclam acum aici în direct, nu te reclam, spun să vadă cetățeanul, podul de la Sara costă 2 miliarde și circulă cisterna de 40 de tone a Petromului și întreb eu, domnule manager al orașului Țicleni, de ce pe strada Bărbăteștiului bagi 9 miliarde tot pentru un pod asemănător cu cel de la Sara? De ce nu ai făcut un pod paralel, că dacă nu era strada asfaltată, ce făceați? Domnul Brănescu, dumneavoastră spuneți că un pod identic cu celălalt a costat unul 2 miliarde, da, domne, altul 9 miliarde. Da. Păi și diferența de 7 miliarde telespectatorii noștri din Gorj, din Țiclân, judecă foarte bine unde s-a dus. E simplă treaba. Domne, nu trebuie să mai insistați asupra asta. Nu trebuie să judece, domne. E o diferență de 7 miliarde între un pod și altul. Diferența știu telespectatorii mai domnul, bine unde s-a dus. Principiul meu e în felul următor, că sunt inginer de meserie. Domne, dacă o cisternă de 40 de tone încărcată astăzi trece pe un pod de 2 miliarde, da? De ce podul celălalt care îl construiești la momentul de față costă 9 miliarde tot pentru aceeași cisternă, domne? Eu asta întreb. Ăștia-s banii din bugetul localității și asta mă doare pe mine cel mai mult. Banii aia, 5 miliarde care i-a băgat în parcarea aia, care nu te reclam, că n-am de ce, dar vreau proiectul. Dăm proiectul să văd pentru ce ai băgat 5 miliarde în drumul acces la locuințe pe plus 4 plus parcări. Că acolo n-ai făcut nimic la pe plus 4, la locuințele sociale, care le-ai transformat în locuințe. Ai vândut apart... De ce există secretomania asta? De ce asta mă deranjează cel mai mult, pentru că nu... De ce omul încearcă să se ascunde? Domnul Leonard, domne, au luat amendă de la OPC pentru parcuri. Au venit în cadrul ședinței de Consiliu Local, 250 de milioane au luat amendă, au plătit 55 de milioane în 48 de ore sau în cât au plătit. Le-am cerut în dați-mi procesul verbal să văd ce au constatat ăștia de la OPC-ul. Nu-l avem. Nu este procesul verbal. Păi și atunci acum, cum plătiți amenda? Unde-i procesul verbal? Doamna secretară, domnule, să vă trimitem pe mail procesul verbal. Ne-a trimis procesul verbal la câteva zile. Lucru ce nu s-a întâmplat nici în momentul de față, nici în acest moment, n-am primit documentația pentru reabilitare interior-exterior Liceu Tehnologic Țicleni. Adică internatul nu vrea să dea documentația, nu vrea să dea proiectul pentru P plus 4, că eu am proiectul de la P plus 4, dar nu face referire la, la parcarea din fața centrului de festivități, nu face referire la nimic. Adică te duci la ăla la, să-i spui că n-a făcut un acostament stradal, dar tu nu-ți vezi bârna de la tine din nas. Pe toate străzile laterale ești în regulă? Întreb. Cum ți-ai permis să torni asfalt de două ori pe străzi? Ești în regulă peste tot? Pe câmp, pe unde se turnă asfalt pe câmp? Sunteți în regulă? Toate la momentul respect, toate la momentul potrivit. Pentru că nu se poate, deja ați ajuns cu tot felul. Că intrați, îmi transmis și mie oamenii, că o să intrați în posesia numerilor de telefon care sună la posturile unde eu merg la televizor. Sunt povești, domnul Brănescu. Speriați, speriați. Noi... Lăsați-mă să termin, că nu-mi duc ideea până la capăt. Angajații primăriei îi terorizați. Când au voie să vorbească cu mine. Când dau mie informații. Domn primar vă anunț pe această cale. Și 2-3 care aveți lângă dumneavoastră. Sunt într-o gravă eroare. Dacă știi unde să cauți, materialele le iei după site-ul primăriei, hotărârile date pe site-ul primăriei. Ca și consilier local, am toate documentele primite de pe mail. Da?
Nu vă mai luați de angajații primăriei că n-au oamenii nicio vină că-i terorizați dumneavoastră. Lăsați-i în pace că oamenii ăștia n-au nicio vină. Haideți să vă prezint, de ce în anul 2018 nu se face nimic din banii proveniți din taxele și impozitele locale. De ce? Pentru că nenorocita asta de lege dată de guvernul ăsta PSD-ist a rupt funcționarul public de restul cetățenilor dintr-o localitate. Dar asta și datorită omului care conduce primăria din orașul respectiv, din comuna respectivă. Pentru că nu e posibil să aplici 100%, 200% o indexare a unui salariu la un funcționar public din primăria Țicleni, să-l duci de la 30 de milioane, 3.000 de lei, să-l duci la 8.500 de lei. Păi nu-i posibil că la 8.500 de lei îți crește de 250, aproape 300%. Trebuie să ajungi cu el în 2021. Normal că eu ca și angajat zic, bodea prostă e primită. Poate sunt unul, doi care sunt agreați de cercurile de acolo în alte, în vreme ce ceilalți stau și se uită. Domnul Leonard, sunt oameni în primărie care muncesc și chiar își merită banii respectiv. Sunt oameni care nu fac absolut nimic, dar dau cu ciocul toată ziua, șeful în sus, șeful în jos, mă duc pe la Târgu Jiu să mă aranjez frumos și eu, să-mi fac pedicura, manicura și nu mai știu ce. Nu spuneți că e coleg cu rotarul. Păi nu sunt coleg cu rotarul, că ei au început să vorbească acum, că se duce, îi duce la Târgu Jiu mașina de la, de la primărie, că îi duce pe nu știu pe unde să mașina de la primărie. Adică oamenii trebuie să știe toate lucrurile acestea. Că se întâmplă pe banii din taxele și impozitele Pentru că lor. Se întâmplă pe banii din taxele și impozitele locale. Păi dacă nu primeau 13 miliarde la rectificarea asta bugetară de acum, de la guvern, da? Unde 12 miliarde i-a băgat în impozite și taxe, i-a băgat în salarii. Numai pentru salarii până la sfârșitul anului. Păi vă spun eu acum ce salarii au în primărie. O doamnă, domnul Brănescu, o doamnă vă transmite un mesaj referitor la actualul primar și anume Brănescule în 2020 va pleca așa cum a plecat și Ungureanu. Probabil știe că în 2020 se încheie mandatul și... Eu am spus-o de la începutul emisiunii. Și eu consider... Dar având în vedere ce dosare pregătiți dumneavoastră aici... Nu le pregătesc, domnul Leonard. Mă refer la modul în care vor fi însușite de către organele de abilitate pentru a face verificări, pentru că asta se duce totul. Stați puțin să nu fim înțeleși. Nu dorim nimeni să intre în pușcărie. Data vreme cât ai făcut niște lucruri care se bat cap în cap cu legea, e clar că fiecare trebuie să răspundă. Domnul Leonard, uitați și dumneavoastră. Asta e tot datorită mie. Sunt afișate pe site-ul primăriei salariile, dar nu sunt conform legii. Sunt doar pe funcții. Pentru că legea spune clar, cu nume și prenume și cu sporuri. Că sunt confidențiale, nu sunt. Pentru că voi sunteți funcționari publici. Și cetățeanul din Țicleni trebuie să știe pe ce sunteți plătiți din și cât lor. Sunteți plătiți. Pentru că sunteți plătiți din banii lor și din banii mei. Că eu plătesc impozit la casa mea, la mașina mea, la terenul meu care l-am. Toată lumea din Țicleni plătește impozite și taxe locale ca să vă luați dumneavoastră salariile. Dar spuneți aici nume, Ionescu, Popescu, cum vă cheamă, X, Y și cu Z. Că nu-i niciun Ionescu și niciun Popescu în primărie, nu fac referire la cineva. Pentru că așa le-a spus, nu le-am pus eu. Eu doar le-am listat după site-ul primăriei. Și vi le citesc ca să rămâneți și dumneavoastră plăcuți impresionați, cetățenii orașului Țicleni, de salariile care sunt în primărie și o să vă fac o comparație la sfârșit, că v-am spus că sunt și lider de sindicat în Complexul Energetic Oltenia. Ce salarii avem noi în Complexul Energetic Oltenia? Să vedeți și dumneavoastră cât ia un inginer care e șef de promoție la Petroșani, încadrat acum, și cât are un muncitor calificat, un necalificat în primăria orașului Țicleni. Uitați și dumneavoastră, secretar. 7416 cu spor de 15%, condiții vătămătoare, 1112, are un salariu pe lună de 1528. Dar stai, domnule, pe lună. Cum le intră banii? Pe card sau pe iau card, cu, pe card, cu plasa probabil de când acolo? Probabil când intră pe card, să golește bancomatul.
Le-am calculat că, de ce vă spun că îmi dați de lucru să vă fac eu? Pentru că vă calculez că sunt de meserie inginer. 1528 salariu înmulțit cu 12 luni, cât consumă primăria Țicleni cu un angajat pe fiecare funcție în parte. Și o să vă dau și numărul, pentru că dumneavoastră mi l-a spus la dispoziție și conform legii mă aveați un lucru de făcut. Dacă spuneați numele la secretar cum îl cheamă, era în regulă. Șeful de birou era în regulă. Dumneavoastră ce faceți? Nu vreți să vadă populația realitatea. Eu vă prezint realitatea aici și am și organigrama. Dar angajatul primăriei încă o dată n-are nicio vină. Managerul orașului, eu îl acuz de un management defectuos datorită faptului că a distrus bugetul localității, că n-a aplicat legea cum trebuie. 1528 înmulțit cu 12 luni, 102.333 lei, 1 miliard 20 de milioane bani vechi. Da? Șef birou. Șef birou este contabila șefă. Acela salariu ca și secretarul, 1528 înmulțit cu 12 luni, fapt băbește să priceapă și... Ultima babă de la primărie de pe acolo. Da, domne, să priceapă toată lumea banii ăștia, că nu vreau să fiu eu sufletește că omul nu știe. Vreau să fiu împăcat că omul, atât timp cât pot să vorbesc, vin deschis și mi-asum tot ce vorbesc și spun cu documente semnate, ștampilate, parafate și aprobate. Actele oficiale, da. Acte oficiale. Unde se duc banii din 102.336. Deci, stimați locuitori de Țicleni, aici sunt banii dumneavoastră. Aici sunt banii dumneavoastră. Dar vă spun că nu sunt banii dumneavoastră. Sunt banii dumneavoastră în totalitate 100%. Dar ce nu știți dumneavoastră? Este că nu ajung banii respectivi. Că o să vă detaliez tot. Un consilier superior gradul 5, 6388 și cu spor de condiții vătămătoare, 958. Da? Are 7386, sunt 3 pe această funcție, unul singur consumă pe an 88.152, înmulțit cu 3, că sunt 3, costă 264.453 din banul localității, 2 miliarde 650 de milioane. Consilier superior gradul 4, avem decât unul, cu un salariu de 7.051. 70 de milioane de lei. 70 de milioane bani vechi. Un consilier. Da, un consilier superior. Așa sunt funcționarii publici. Sau nu? Este. Păi domne, toți trebuie să fie, că aici nu poți să fii în grațiile primarului, că a fost o persoană care n-a fost în grațiile primarului, i-a dat 2500 că era, ea era pe ultimul nivel, iar la unul nou i-a dat asta 3500 de lei. Da bine, pe persoana respectivă a dat-o și afară, dar probabil o să plătiți, că 3 procese le-a câștigat. Dar sper să plătiți dumneavoastră banii din buzunar, pentru că dumneavoastră ați greșit când ați dat-o afară. Consilier principal juridic, juristul, unul singur, 6.968 de lei, total an 83.616, 840 de milioane aproape, da? Auditor. Pa, auditorul controlează tot, da? Auditorul controlează tot în primărie și are salariu mai mic ca alții. 6.968 cu spor de condiții vătămătoare. De 70 de milioane la care se adaugă sporul. Nu, 6.059 și se adaugă 909. Păi da, de 70 de milioane. 70 de milioane. Dar eu nu contest asta. Eu contez că auditorul trebuie să aibă salariu cât are secretarul și cu șeful contabil, cu contabila șefă. Pentru că ce îi dai omului respectiv? Funcția îi de control, controlează. Păi are poftă să controleze când știe că altul taie frunză la câini și ia bani mai mulți decât el? E posibil? Nu e posibil așa ceva. Inspector superior, că aici spun, auditorul controlează inspectorul superior, da?
Păi inspectorul superior are 6.388, da? Cu condiții vătămătoare 15%, 958 și sunt 5 persoane. Adică auditorul controlează pe ăștia 5 persoane, ea are 70 de milioane și ăștia au 74. 5 persoane din banul localității, 440.760, 4.500.000. Păi eu, salariile ăștia din primăria orașului Țicleni, sunt salarii de domnul Leonar, cred că sunt ce avem prin ministere la momentul de față. Pentru că nenorocita asta de lege a funcționarilor publici, salarizarea asta unitară, fă domnul o salarizare unitară după numărul de locuitori. Adică la primăria Țicleni am 75 de angajați pe 4.000, că a fost referendumul luna asta, 3.000. Duminică a fost referendumul. 3.900 de oameni cu drept de vot. Da? La Ordar, la primărie, sunt aproape 3.500 de locuitori. Ăia sunt 18 angajați. Iar la primăria Țicleni avem 75 de angajați. Lasă-i, omule, pe ăștia 25 de funcționari publici. Lasă-i în aparatul tău de specialitate. Rupe pe ceilalți 50 de salariați care au venit de la serviciu public și ați făcut angajări în continuu și hai să facem direcția de servicii publice. Să nu mai dăm lucrări la o roabă și la doi oameni. Să producă și oamenii ăștia ceva. Lasă-i cu salariile ăștia care o să ajung la ele și o să vi le prezint, dar rupe-i din cadrul aparatului primăriei. Să facă și ei ceva. Să producă și ei ceva. Nu, ne poate oamenii se pricep la elogii, se pricep în diverse inspector lucruri pe care trebuie să ne bănuiți. Inspector superior, gradul 4, 7.051. Păi dacă și ăsta de gradul 4, inspector de gradul 4, are mai mult ca auditorul, mai mult ca juristul. Inspector asistent, inspectorul asistent, gradul 5, are 5.240 cu spor, condiții vătămătoare 15%, 786, are un total de 6.008, 60 de milioane. E unul singur, 72 de milioane pe tot anul. Inspector asistent 2, 53.000, sunt două bucăți, 12.727. Referent. O doamnă vă trimite un mesaj că se poate de concludent, aia e prăvălia primarului de la primărie. Nu trebuie să amestecăm angajații primăriei, care angajații primăriei în ziua de astăzi sunt luați individual în parte și sunt amenințați că îmi dau, îmi furnizează mie ce îmi furnizează. Nu îmi furnizează nimeni nimic. Angajatul primăriei n-are nicio legătură cu salariul de aici. Greșeala s-a făcut că legea asta nenorocită trebuia aplicată în 2021. Dar eu n-am adus niciun ban în bugetul localității în 2018. Referent superior, 4.585, aici cu spor de fidelitate, aici sunt studii de 1.000 de euro, da, la da, 1.000 de euro aici. 5.273. Deci 50 de milioane ajunge da, acolo salariul. Nu ne față de aia care au 80, 90, 70 de milioane. Uitați, este inspector specialitate, 6.400. Ori 12. Șofer. Aici consider că e greșit din punctul meu de vedere. Șoferul are 3.766. Sunt 6 persoane, ca așa ai trecut aici în dreptul lor. 6 persoane la șoferi. Costă 271.152. Să vedeți și dumneavoastră că unii au spor de condiții vătămătoare, șoferul n-are spor de condiții vătămătoare. Paznic, 3.164, fără spor de condiții vătămătoare. Probabil este o greșeală pe site-ul primăriei și rog pe această cale să remediați greșeala respectivă. Că nu se poate un muncitor calificat, nivelul 4, 3.616, să aibă condiții vătămătoare 544,
Iar alt muncitor calificat nivelul 2 să aibă 3314 lei fără condiții vătămătoare. Muncitor calificat nivelul 3, 3315 cu... Au interesat eșalonul superior și cel mediu. Asta da, păi muncitorul da. Calificat și muncitorul necalificat. Considerați dumneavoastră că nu trăiesc în condiții, nu merită sporul ăla de condiții vătămătoare? Ăștia nu? Ei n-au dreptul. Muncitor necalificat, aceeași situație. Domnul Brănescu, 3276. Haideți că ne apropiem cu pași repezi de finalul emisiunii. Cred că telespectatorii au înțeles organigrama și lăsați-mă să termin, de acolo. Lăsați-mă să termin că să vedeți și cu noi care suntem consilieri local, că eu am propus să mi se diminueze indemnizația de consilier la 1%, să nu mai cheltuie din banii localității pentru noi 13 consilieri. 1% e suficient. Da? Pentru că trebuie să te mândrești că ești consilier al orașului Țicleni. Nu să vii pentru 10 milioane care cheltuie primăria cu tine din banii localității. Pentru ce? Eu măcar am făcut 25 de proiecte până acum. Nu mi-au votat niciunul. Alții se ocupă doar cu săltatul mâinii sus. Primarul. 110.450. 125.400. 1.250.000.000. Viceprimarul, 1550. Un miliard ia pe an? Sau? Pe an, domne, pe an, e făcut pe an, cât da. Cât ia primarul? 1.200.000? Primarul ia 10.450 pe lună, bani deci impozabili. 100 de milioane impozabili. Da. 100 de milioane. Da. 1.550 ia viceprimarul, 85 de milioane. O căruță de bani. Un consilier local, primăria cheltuie cu el și cetățeanul cheltuie cu consilierii locali, care unii dintre ei se ocupă cu săltatul mâinii sus. Sunt și oameni de calitate, dar sunt și oameni care n-au vorbit în viața lor decât la momentul când au pus mâna pe Biblie și au jurat că jur să fac ce este bine pentru localitate. Și când eu am făcut proiectele mele, nu mi le-au votat, mi le-au respins, să-i vadă populația ce votează cu camerele de luat vederi pe care eu le-am propus să le donez și n-au votat. Da? Cheltuie 1045 pe lună, înmulțit cu 12 luni, înmulțit cu 13 consilieri, 1 miliard 630 de milioane pe an. Asta e cheltuiala cu consilierii. Asta e cu consilierii, da. În loc de concluzie, vă rog, în această seară... Nu concluzie, cu concluzia, stați imediat. Concluzia, dragi cetățeni ai orașului Țicleni, este felul următor. A luat foc Brănescu vis-a-vis de modul în care se cheltuiți banii în Țicleni. Nu. Este de bun augur ceea ce faceți. Pentru că cetățenii au perceput mai să vă spun de ce. Totalul salariilor din primărie costă 3.761.689 lei pe an. 37 de miliarde, da. 37 de miliarde. De ce vă spun asta? Pentru că masa impozabilă a orașului Țicleni pe anul 2018, reieșită de la impozitele și taxele locale, votată de către noi și asumată de Consiliul Local, este de 14 miliarde. Adică de două ori mai puțin. Adică încasez 14 miliarde din impozite și taxe locale și trebuie să plătesc salarii de 37 de miliarde. Păi e normal treaba asta? Nu e normal. Domnul Brănescu, în loc de concluzie, ați auzit de numele Ceraseal Cuteanu? Organizația PNL Gorj îl susține pentru un mandat de europarlamentar, propus atenție de către organizația PNL Motru, dar organizația PNL Motru nu a făcut astfel de propunere. Am auzit declarațiile astăzi. Nu pot să cred așa ceva. O persoană, nu știu dacă este membru al Partidului Național Liberal Gorj, nu cred în această propunere datorită faptului că puteau să fie propuneri mult mai bune. Avem destui primare orașului Țicleni, care ai orașului din Gorj. Județul Gorj, că am rămas cu Țicleniu. E primarul Leuștean, e primarul Romanescu. Este domnul, era o soluție foarte bună pentru organizația națională, dacă vrea să ajute județul Gorj în primii 6-7 candidați. Să fi fost Marcel Romanescu, care a fost respins de către birou permanent sau cum aveți dumneavoastră, nu știu dacă ce s-a întâmplat, pentru deci, că nu
Ori Marcel Romanescu... O concluzie vis-a-vis de Țicleni, vă rog, că ne apropiem de finalul emisiunii. Referitor la Țicleni, continuăm... Un minut maxim, pentru că nu mai permite timpul, da. Coștii Vrănescu începe să dezlănțuie, e mai greu să-l oprim aici. Nu, ce mă deranjează... Maxim un minut, te rog. Da, un minut. Să lăsăm cetățenii orașului Țicleni să nu-i mai intimidăm prin tot felul de conexiuni. Pentru că... Asta e prima dovadă a fricii celor care conduc. În momentul în care le frică și sunt conștienți de ce au făcut și refuză să vadă adevărul și refuză dialogul, asta e singura armă care le-a mai rămas. Dar arma asta se va diminua pe măsură ce fiecare zi trece. Te rog. Să intre omul în direct, să spună toate problemele care le are de spus, iar cei din primărie, domnul primar, domnul viceprimar, dacă dumnealor vor dori să participe cu mine la o emisiune, unde vor dumnealor, pe ce subiecte vor dumnealor, oricând, la orice moment, și la 12 din noapte, fără telefoane, fără documente, fără nimic, venim și discutăm. Da, Brănescu, gladiator de la Țicleni, vă mulțumesc pentru participarea în această seară. Mulțumesc și dumneavoastră, stimați telespectatori, că sunteți carifirat alături de Acces TV aici. Vă spun o seară plăcută, weekend plăcut, că noi mâine ne mai vedem și din nou aici surprize pentru dumneavoastră, atât la Acces TV cât și la Radio Omega. La revedere, numai bine!